Bun venit la etalarea pentru ascendent, lună, soare în Capricorn. Să vedem ce avem aici pentru voi. Nu uitați că este o etalare generală și energia respectivă poate fi chiar pentru toată perioada lui iulie sau oricând, de fapt, voi vizionați. Deci nu contează, pentru că este o energie. Este ca și cum mai pune un termen de viață pe o energie. Wow, 10 de monede, echilibru, 2 de spade și carul. Posibil să fie vorba despre o proprietate de la mamă sau din partea mamei, sau posibil să fie ceva la care vă gândiți să cumpărați o proprietate. Împărăteasa, 5 de monede și 9 de bâte. Obstacole, regina de cupe, 4 de monede și 4 de cupe. Wow! Nebunul. 8 de spade, regina de monede și 10 de spade, diavolul. Interesant. Să știți că asta e bomba zilei. Cei care aveți o moștenire, cei care nu v-ați făcut un testament, să vă faceți un testament pentru a nu fi atacat. Unul din copii care are o problemă, o adicție, chiar dacă acel copil este peste 30-40 de ani, vă atacă judecătoresc pentru o moștenire. Încă n-ai murit, dar el vrea moștenirea. Asta e aici. Deci, dacă eventual sunt niște probleme juridice, să știți că se vor intensifica. Deci, nu fi neglijent în ceea ce privește niște responsabilități pe care le aveți și ce trebuie să-i scăliți, ce trebuie să aveți ca document pentru a ști cu siguranță că nu veți avea probleme. Dar pentru unii dintre voi să știți că într-adevăr și cu asul acesta de bâte și 4 de bâte veți achiziționa o proprietate. Ia uitați, și soarele. Ceva extraordinar de frumos. Deci, posibil să achiziționați o proprietate. Fie este o casă, fie este un teren, și aș zice că ar fi după jumătatea lunii iulie, pentru că începem de la jumătate în sus cam spre sfârșit. Deci dacă eventual aveți de gând să cumpărați ceva, este ceva pe lungă durată, deci o investiție de durată. Și aici am studenții, pentru că am 8 de monede. Cei care aveți examene sau doriți să intrați undeva anume. Regina de spade vă spune să fiți atenți la documente, la acte, diplome, tot ce este de fapt ce ar putea să vă ajute. Iar pentru unii dintre voi să știți că veți câștiga bani pe piața bursieră pentru că aveți asul de bâte și 4 de bâte. Cei care investiți, bineînțeles, și aici vă luați un risc. Cu alte cuvinte, vi se spune că riscul este al vostru aici. Să vedem ce avem aici cu 10-le acesta de monede și Arhanghelul Mihail, cu alte cuvinte, sau echilibrul, cartea săgetătorului, să vedem ce vrea să ne spună de fapt. Cu Marea Preoteasă, poate că este un secret, poate într-adevăr ați încercat să nu afle toată lumea ceea ce faceți voi, dar în același timp aici
aveți o sumă de bani sau posibil ați depozitat acei bani. Vedeți, aici aveți împărăteasa. Împărăteasa este Venus. Venus, fie că a doua casă a voastră e orice alt semn zodiacal, să știți că Venus va fi întotdeauna prezentă invizibil. Și Venus în casa a doua reprezintă, de fapt, contul tău bancar sau ce-ai strâns tu bani. Și în momentul în care tu ai 10 de monede, împărăteasa, Marea Preoteasă și Arhanghelul Mihail, înseamnă că Dumnezeu ți-a dat să ai, să-i strângi, dar cineva știe de banii aceștia și vrea pur și simplu cu orice preț să ți-i scoată sau să îi cheltuie sau să vină cu niște responsabilități sau cu niște cereri dubioase pentru a pierde banii respectivi. Deci încercați să nu luați nicio decizie pripită, pentru că aveți și 2 de spade. Nu dați banii respectivi. Dacă eventual va trebui să iei tu cu împrumut, fii foarte atent pentru că acolo sunt niște reguli, clauze care îți vor da dureri de cap. Aveți 9 de bute, aveți 4 de monede și asta înseamnă o economie la sânge. Patru de cupe. O neliniște sufletească, o nemulțumire, dar va trece. Aveți răbdare, va trece. Aveți carul acolo, care este imaginea protectoare a mamei din umbră, pentru că este guvernat de lună. Și chiar dacă mama nu mai este printre noi, mama întotdeauna ne protejează, de acolo de unde este. Justiția. Se face dreptate, se ajunge în fața unei instituții, dar posibil să fie obstacole și încă ceva, e posibil să cheltuiți bani pe un proces de judecată care de fapt nu are sens. E un fel de a spune fii foarte atent. Ceea ce văd aici este să fii foarte atent, să nu acționezi brusc, pentru că s-ar putea să fii nevoit să suporți pierderea respectivă a 5 de monede. Găsește altă soluție sau încearcă altfel. Deci ai răbdare. Pentru că se așează ceva pentru tine. Aici îți spune să ai răbdare, să-ți păstrezi echilibru. Vedeți? Judgment, judecata. Este acolo ceva, un bagaj spiritual pozitiv care te apără. Deci, ai răbdare. Pentru că se face dreptate. Și aveți și aici. Deci singurul lucru care voi trebuie să-l faceți este să aveți răbdare. Regina respectivă este una dintre cele mai puternici. Scuzați. Deci dacă vom lua împărăteasa și cele 2 regini, îți spune din start că vei avea o transformare extraordinar de mare, dar că trebuie mai întâi de toate să ai grijă de tine. Plus soarele de aici ne spune să ai grijă de sănătatea ta. Vezi că acele cheltuieli să nu fie legate de medicamente, pentru că imunitatea ta este soarele. Și aici spadele respective îți aduc de fapt un adevăr prompt pe care nu-l poți duce, pentru că nu te aștepți. Deci, mare atenție
în cine aveți încredere și, în primul rând, se va ivi cineva din familie care pur și simplu va cere ceva la care nici măcar nu vă trecea prin minte. Deci, e un fel de a pune degetul pe rană și de a înțelege că fiecare dintre noi are un suflet aparte și că o mamă este acolo pentru a aduce un alt suflet pe pământ și că în momentul în care fiecare devine independent, atunci nimeni nu mai are putere să ia decizii pentru celălalt suflet, pentru că fiecare în parte își face viața așa cum dorește. Și asta nu înseamnă că este responsabilitatea părinților care au adus acel suflet pe pământ la anumite lucruri la care persoana respectivă a făcut ceva nesăbuit. Deci, fiți foarte atenți, pentru că asta vrea să-mi spună. Încerc să o spun cu diplomație. Vă rog să-mi lăsați mesaje până la 2-a, 3-a săptămână și veți vedea singuri. Nu uitați, este o etalare generală. Dacă eventual nu se întâmplă nimic, nu aveți nimic, nu e nicio problemă. E posibil să ascultați un alt mesaj din altă parte. Iar dacă veți considera că nu vă ajută cu absolut nimic să veniți pe canal, puteți merge oriunde. Nu uitați lucrul acesta. Sunteți liberi să faceți ce vreți. Dar ce vreau să spun eu și să adaug aici este că întotdeauna să atrageți pozitivitatea. Pentru că voi aici aveți ceva extraordinar de bun care alții vor să vâneze. Și e posibil intruși din afara familiei să se amestece în problemele voastre și se va isca ceva. Ia uitați de câte ori a venit Regina. Ce vă spune? Primul mesaj este așa. Extraordinar. Mamă, bunătate, bunătate, dar în momentul în care îți pui punctul de vedere și îi pui pe toți la punct, nimănui nu-i place. De 3 ori, deci vi s-a dat Regina asta de 3 ori. Iar cei care aveți de-a face cu cariera, atunci vă spune, acum este timpul să te manifesti, acum este timpul să mergi înainte pentru cariera ta, pentru că ai niște beneficii, ai experiența respectivă și lasă deoparte. Dacă sunt probleme în familie, atunci trebuie să te impui. Ăsta este mesajul. Și 4 de Gabriel. Poate unii dintre voi mergeți într-o călătorie sau poate este o afacere, un parteneriat de succes, dar simt că ceva se manifestă în familie și atunci se pune în discuție ceva la care nu ar fi trebuit, cu alte cuvinte. Și nu în ultimul rând, energia generală. 6 de iarnă. Tranzitul acela, vindecarea, deci o schimbare pozitivă exact când nu te aștepți și posibil pentru unii dintre voi o relocare sau chiar o călătorie care îți schimbă ceva în viață, chiar și atitudinea sau mentalitatea. Numai bine, la revedere!